aleluia, aleluia. Am trimis la părintele Mihailă de la biserica Hreațca un acatis prin Facebook. Măi, fată, măi, vino-ți, măi, în fire, măi. Tu chiar vrei să te duci la măta și la tactul cu coada între chișoare, măi? Acti, Stella, acti, di urgență. Acum mai Halloween, trick or treat, te duci la Jemulică, ia uite aici, ce lucrușoare, te duci la el. Ah, și devii cat, woman, miau, rrr, trebuie să-l faci să te iei din nevastă. Ah, summertime, when the living gets easy, fish are jumping and the cotton is high, your dad is rich. Ah, cât îmi place muzica asta. Sunt o mare megalomană.